Salut, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube Astrora. Eu sunt Rotar Adrian și azi am pregătit notițele pentru conjuncția Marte-Uranus, nodul Nord, din Taur, 1 august 2022. Această triplă conjuncție, Marte-Uranus, nodul Nord, va fi resimțită mai puternic de nativii semnelor fixe, Taur, Scorpion, cât și Leu, Vărsător, dar și cei care au planete, asteroizi, elemente karmice la gradele 18-19. Semnul Taurului este un semn de pământ, lent, calm, fix, poate cel mai fix dintre toate cele patru semne. Își are adânc înfipte rădăcinile în pământ. Este un semn practic, concret, stabil, nu-i plac schimbările, cu atașamente puternice materiale, dar și atașamente de persoane, fiind loiale partenerului, familiei. Este un semn al banilor, posesiv, al propriilor plăceri, al valorii personale, al confortului. Uranus din 2018, de când tranzitează acest semn până în 2026, vine cu tot felul de schimbări. El nefiind prieten cu semnul Taurului, vreau să vă anunț, Uranus se simte bine în semnele de aer mai mult și de foc, exceptând doar Leul, unde este în exil. Uranus este o planetă transpersonală, colectivă, a schimbărilor, a noului, ineditului, se mai numește și planeta rebelului, nonconformistului, a revoltei, a înaltei tehnologii și adevărului. Uranus, fiind guvernatorul semnului Vărsător, este reprezentat ca o figură umană care varsă ulciorul, apa cunoașterii, peste mulțime. Martele, guvernatorul Berbecului, este planeta acțiunii, o planetă dinamică, a curajului, o planetă personală, grăbește lucrurile, fiind lipsită de răbdare de multe ori, dorește totul acum și aici, își asumă riscuri nu are în vedere totuși consecințele. Nodul Nord, misiunea în viață, drumul în viață. Deci clar, fuziunea acestor energii este puternică, este dinamică, explozivă, imprevizibilă. În semnul fertil al Taurului mai poate fi privită ca o lecție a lipsei de respect față de natură. Abundența a fost prost înțeleasă și înlocuită cu lăcomie și risipă. Este o provocare la schimbare, la trezire, saltul în conștiință. Suntem în mijlocul unei furtuni, urmează acceptarea și adaptarea la alte vremuri. Subliniez totuși importanța acestui aspect în schimbarea vremurilor și nu vreau să minimalizez sau să neg existența acestui aspect, dat fiindcă el se petrece la o mare perioadă de timp, ne va impacta pe fiecare și pe pregăti pentru viitor. S-a mai petrecut acum 2300 de ani. Semnele de apă și pământ par mai favorizate de acest aspect, Capricorn, Fecioară, Rac, Pești. Semnele cardinale se orientează rapid, acționează rapid, mai greu cu cele fixe, care au atașamente puternice, unele materiale, chiar emoționale, atașamente de idei, chiar de propria imagine. Deci pentru noi o să fie o perioadă în care revoltele de stradă pot lua amploare, o perioadă în care și activitatea seismică este crescută, sunt aspecte de arșiță, de secetă, pot fi focare noi de război, accidente de tot felul, este un punct dinamic de unde încep schimbările. Nu neapărat de la data de 1, de la 1-2 august, ci poate fi privit mai mult ca un punct de plecare pentru perioada următoare. Luna este în creștere, deci o perioadă de acumulare, chiar de acumulare de frustrări, de nemulțumiri și de aceea poate fi o perioadă de revoltă, ca un punct de încheiere când se vor mai estompa din aceste evenimente, poate după data de 11, 12, chiar 13 august, la gradul 18-19 în Vărsător, atunci când va fi luna plină în Vărsător și totodată și Marte schimbă semnul în data de 20 august, ca apoi să intre în Gemeni, o perioadă de timp
până pe 25 martie 2023, pentru că prinde și o perioadă de retrogradare între 30 octombrie 12 ianuarie 2023. Martele în Gemeni poate va căuta soluții tocmai la evenimentele ce vor avea loc în luna aceasta, în luna august. De menționat faptul că Venus, guvernatoarea semnului Taurului, se află în Rac. Și face un sextil, un aspect pozitiv cu această tripletă, Marte, Uranus, nodul nord în Taur, Martele în Rac, celula, baza familiei, oferă sprijin, ajutor, siguranță, siguranță emoțională, căldură sufletească, înțelegere și, de ce nu, să te simți chiar ocrotit, protejat. Fiind vorba de surpriză, imprevizibil, voi adăuga câteva cuvinte pentru fiecare semn zodiacal în parte și pentru cei care au ascendentul în aceste semne. Voi începe cu berbecul. Acest eveniment astral se poate resimți în zona mai mult a banilor. Pentru berbec, atenție la pierderi, la pagube, achiziții, vi se pot retrage sprijinele financiare din partea prietenilor sau un proiect vă limitează acum și vă poate determina să căutați noi modalități de a câștiga bani. Pentru voi, familia este punctul vostru de sprijin în aceste momente destul de dificile pentru întreaga planetă. Pentru Taur, sunteți gazda acestui eveniment, mai mult calm în relațiile cu partenerul, cu asociatul, clientul, dar și în relațiile cu autoritățile, șef, patron. Asta pentru a nu vă periclita cariera. Pentru moment, sprijinul vine din comunicare. O comunicare atractivă, caldă, îi puteți convinge cu ușurință pe cei din jur și poate semnați chiar un contract benefic în această perioadă. Pentru Gemeni, imprevizibilul vine de acolo de unde vă așteptați cel mai puțin, sectorul pe care îl credeați cel mai stabil, grijă totuși la sănătate și la termene care nu mai pot fi amânate. Poate presupune acum că există o presiune de a încheia chiar un proiect. Partea bună este că această perioadă puteți crește financiar, vă puteți bucura de avantaje materiale. Pentru Rac, și cei care au ascendentul în Rac, surpriza vine din zona prietenilor, a protectorilor voștri. Poate cineva care nu vă mai îmbrățișează ideile, proiectele, chiar se poate retrage acum. Sprijinul vine prin voi înșivă, sunteți mai calzi, mai înțelegători, mai blânzi, dornici de a ocroti și a proteja și astfel percepția celorlalți să fie benefică și să aveți posibilitatea să vă faceți noi strategii în proiectele viitoare. Pentru Leu, pentru voi bate vânt de schimbare în ceea ce privește cariera, statutul social, chiar marital. Imaginea în societate, reputația. Sprijinul vine prin ajutor divin de la persoane la care nu v-ați fi așteptat. Pentru voi este foarte bună meditația, rugăciunea, iubirea și iertarea în această perioadă. Compasiunea vă pot ajuta în aceste momente. Implicarea într-o relație sentimentală nu este de bun augur, poate aduce dezamăgiri, chiar deziluzii. Pentru Fecioară și cei care au ascendentul în Fecioară, imprevizibilul este legat de călătorii, de studii, filozofia de viață, de propriile crezuri, concepte limitative, poate și de felul în care decurge un anumit proces. Sprijinul vine din partea prietenilor, a grupurilor, aici întâlniți înțelegere, apreciere, încurajare, oameni care să vă ajute să vă transformați chiar un vis în realitate. Pentru Balanță, ceea ce vă poate lua prin surprindere este sectorul financiar. Banii proveniți cu ajutorul altora, moșteniri, partaje, dar și taxe, impozite, facturi. Atenție la accidente sau la cheltuieli legate de mașini. Să le faceți o verificare măcar. Vă puteți bucura de apreciere în plan profesional și astfel vă sunt recunoscute meritele. Vă bucurați și de o imagine socială destul de pozitivă în această perioadă.
Pentru Scorpion. Scorpion, și care au ascendentul Scorpion, răsturnare de situații în relații pentru voi. Fie ele de asociere, de parteneriat, cele cu clienții. Anularea, poate a unor contracte, Venus aliata acestei triple conjuncții se află în zona călătorilor, a studiilor, a profesoratului. Poate întâlniți o persoană care are un impact asupra filozofiei voastre de viață, chiar un profesor, coleg, poate chiar de sex feminin, pentru că ajutorul vine din zona feminină, chiar pentru toate zodiile pot spune acest aspect, ajutorul o să vină din partea feminină. Pentru Săgetător, imprevizibilul este legat de muncă și de sănătate. Poate vă doriți o activitate în care să aveți mai multă independență de decizie și astfel să vă schimbați departamentul sau chiar locul de muncă. Pot fi tensiuni și între colegi care să vă aducă niște mici neplăceri. Atenție la sănătate, poate este momentul să mergeți să faceți ceva analize dacă este nevoie. Poate este nevoie să vă schimbați chiar modul de viață. Partea bună, aspectul este pe o creștere financiară. Poate vă este aprobat un credit, ceva legat de moșteniri, partaje sau ceilalți parteneri. Familie, poate chiar familia participă mai mult ca altădată la cheltuielile comune. Pentru Capricorn și care, și cei care au ascendent în Capricorn, conjuncția Marte-Uranus, nodul nord, are efect în ceea ce privește creativitatea, relațiile cu copiii, programul stabilit cu aceștia, poate suferi din păcate unele schimbări, vacanța, timpul liber, distracția pot fi și ele afectate de energia acestui aspect. Relațiile sentimentale pot trece și ele pe un alt nivel, ajutorul, înțelegerea, căldura, protecția vin din partea partenerului, asociatului, prin client sau un contract reciproc avantajos. Pentru Vărsători și cei care au ascendentul în Vărsător, neprevăzutul este legat de familie, de cămin, de relațiile cu membrii familiei, de trecut, de rădăcini. Se potrivi totuși tensiuni în familie, atenție la accidente domestice, la stricăciuni, poate este nevoie de o renovare sau voi înși vă doriți să vă mutați, să vă relocați, să vă detașați oarecum de familie. Aspectul favorabil este prin găsirea unui loc de muncă sau mutarea într-un alt departament în care să munciți cu drag, cu plăcere și să fiți înconjurați de colegi care să vă aprecieze activitatea. Este un semn bun pentru voi, pentru sănătate. Pentru Pești și cei care au ascendentul în Pești, pentru voi atenție la comunicare, la drumuri, la acte, la relațiile cu frații, surorile, să luați decizii care să-i șocheze pe ceilalți sau voi să primiți vești care să vă bulverseze. Deci mare atenție! Atenție și voi să vă faceți un consult al autoturismului dacă este nevoie, să mergeți la service sau chiar asigurați-vă mașina. Atenție la drumuri. Venus în rac ține de relațiile cu copiii, de timpul de calitate petrecut cu aceștia, aprecieri dacă aveți activități creative, hobby-uri, prin care puteți câștiga și pe plan financiar. De asemenea, relațiile sentimentale sunt pe un făgaș bun pentru voi. Primiți afecțiune, iubire și chiar drag de viață. Sper că aceste cuvinte v-au ajutat cu ceva. Să ne vedem cu bine pe curând.